primărie că e mare golănie. Să facem o urătură la primarul din comună și la comorașii lui vreo două vorbe să-i spui. Barba popii măturoi tărăită prin gunoi și asta cu sucolă, e strigat cu toții! Am o urare de aici de la Ipatie unde se dau fetele pe spate. Fetele din satul nostru nu știu bine taltărul nostru. Am venit cu voie bună dintr-un sat într-o comună. Am venit din Slobozie să urăm la primărie, că așa e obiceiul lăsat să urăm din sat în sat. Să-l urăm pe domn primar că e mare gospodar. Dacă voi sunteți flăcăi din Ipatie de la noi, opintiți-vă în călcăi și strigați cu toții, hei! Casele cu gard înalt posturnat cu opus asfalt, dar de la cercurarul în sus, utilajele s-au dus. Și-a găsit repede subiect când nu au proiect, să nu fie cu mirare, a făcut și canalizarea. Toată lumea s-a bucurat că au și ei un parc în sat, iar cu vola și tractorul au făcut și drumul ușor, cu manole și hariet că sunt oameni de comitet. La ureche surgălăi la chișoare clopoței încoroată, măi flăcăi. Foaie verde de la leață, vă spun și altceva. Voi tineri căsătoriți n-aveți de unde să munciți, mai ușor găsiți mireasă decât un loc de casă. Iar domnului Costică să-i spun o frază mai mică. Tot tineretul s-a supărat că teren de fotbal la sărat. Să fie de casa sărat și izlaz. La ureche surgălăi la chișoare clopoței încoroată, măi flăcăi. Nu găsești să dai cu parul cum e la noi primarul. Nu găsești mai frate primar ca la Ipatie. La alegeri locale iar a tras lozul cel mare. Afișele lui Mobile, frate, le-a rupt aproape toate. Nu-i nimeni cu flair să-i fie consilier. Are drept contabil umil pe Vasilea lui Emil. La ureche zurgălăi la chișoare clopoței încoroată, măi flăcăi. Deci în lumea de deșteaptă mâncare de la plug așteaptă. Cu mâncarea de la plug am crescut mare și lung, plăcău de 20 de ani, nu ca alții niște motare. Am vrut să venim cu boii, nu mai faci lucrare. Domn primar și-a luat tractoare, a răsat un lung și lat în 2 luni l-a terminat. Foaie verde, foaie lată, să vă spun și pe cealaltă. Păcat că nu va pica pisa, a fost o farsă cu apocalipsa. De la Maiași la Incaș până la oameni de oraș, clopoței și zurgălăi încă o roată, măi flăcăi. Hai ce mare bucurie la noi la primărie, ordin de la stat major că se dă un îndură să ne dea și ea căldură. Dacă USL-ul nu-i cu noi e amar și vai de noi, păi să vezi cu putință pe deputata Descăliță că poate să îndura să ne facă discoteca. La ureche surgălăi. Primăria e un saivan cu geamuri de termopan, 5 birouri, 4 uși, iar una mai mică e a primarului Costică. Înainte de alegeri a ținut-o în petreceri și a umblat și el prin sat să susțină un candidat, un fost mare deputat actualmente în Senat. N-a dat mită niciun ban, l-ați votat pe Vosganian. La ureche zurgălăi încoroată, măi flăcăi. Dar cel mai harnic gospodar este vicele primar. Și-a lăsat a lui avere să ajungă la putere. Și-a lăsat a lui gospodărie să ajungă la primărie. A venit viceprimar că e tare gospodar. Dar cel ce conduce comuna e Costică, să rămână. El te însoară, el te îngroapă, el te ajută, el te sapă. La subvenții. Și pe preot a susținut și biserica a făcut. Și la anul care vine să auzim cu bine. Va fi an electoral și au ieșit și noi la masă. Va fi an cu sacoșele, cu găleți și cu umbrele, cu fasole și cârnați, aveți grijă cu murat. De urat am mai urat, dar nu suntem de aici, colea. Suntem din România, unde e mare gălăgia. De când dur la primărie am făcut și alergie. Foaie verde, solți de pește, urătura se gătește la anul și la mulți ani. Să faci copii acum. Să faci copii acum. Da. Fac. Arab de la Hărăpii, la cursele împărății, care l-am avut și pe cel la noastră. Dar tu cine ești? Maria sa. Cine e Maria sa? Mare împărat de orice împărat. Eu când te văd pe tine, tu vrei să mă răpui pe mine. Buzuganul Hărăpiesc de sunt eu să le Buzuganul fricoșa măcar că ești împărat. O, stabil să dioană, eu mai gândea ca pară să răpte pe mine, mai spăsăm de răpila, ești pe ăsta, dacă îmi pot să răpui ceapă de tine. O prea milosă de împărate să faci judecăm să ne țară. În Buzugane să ne bătem, în săbi să ne tăiem, ori tragem sârbișor. Tragem sârbișor.
Nu știu. Nu știu. Ce trebuie să fac acolo? Am o cultură. de casă. Uite, am lăsat să ne poți la dumneavoastră, n-am mai fost. Acum cât căciula, deci lasă cu mâna și să vă rog căciula și acum dumneavoastră mâna. Trei domn primar. Trei domnișe. Ești mai departe? Păi bucuroși, bucuroși, Belica, că ești cu fundul, cu păduietul. Păi și dai 20 la fund cu bătul. Păi se face o curăjică, nici mai mare, nici mai mică, cât o gură de ultim. Aveai dat-o cu fapt, pe ghim de pat, în fundul de pat. Ți-a fost dat, ți-a fost făcută, de mi-ai spus, ți-am gât. Ori neuri de ugă, ți-a dat fost, dar nu mai pierde. Să nu vezi suntem nici coleale săi, negrești, pacatori, din București. Suntem din multe Balcani, fost focul primar. Eu ca de băba, mă, ce o să fac? Așa la negrești mă urmărea poliția să-mi ia ursul la rechiziție. Ursul meu e bun, e bun, vine, merge, face drum. Păi du-l că rău pe la... Rău pe la Cuza, la fața lui Luca, nasul cu Cuturuga. Îi mâncai cu circuța, ai văzut de-al Cuza. Trebuie să plecă tot de săi. Tot la lege mai la vale era o mare sărbătoare. Sărbătoare pentru la neveștilor. Intrau că din biserică fața apoi pus piedică. Să ieși afară forma ca. Și dincolo, mă gândesc de tigă, de chiar mai pus piedica. Am câte zile mai trei față mare, noi iubiți. Dați-mi față mare că fața aia într-o căldare, că ne-i pui în pumn de tani de Până ai pata, Vasilii Pat, sunteți la țimajă și frumoasă. Frumos și bine plac la lume. Dar o lume de ce mi-a potrajul la când că s-au tot apâncele, mă, româncele. Românce frumusețe, de finica mea, cum ar fi cu gaginii mele. Domnul să acasă, și mă tare făcut. Plouă, plana, vezi, pentru panorama. Nu știu cu tot aia.